și nutriția este importantă, așadar am dat peste un atelier de nutriție care a fost susținut de Moldovan Orși. Cum sunt elevii? Cum ți se pare ideea acestei tabere și faptul că tinerii au ocazia să învețe de la vârste, iată, mai fragede, să spun, cum să mănânce sănătos și corect? Ideea taberei mi se pare excelentă. Am fost plăcut surprinsă pentru că este vacanță și chiar și așa elevii sunt foarte interesați de alimentația corectă. Eu promovez ca să fim atenți la ce mâncăm, la ce facem, aici mă refer la sport și la ce gândim, pentru că omul este ceea ce mănâncă, ceea ce face și ceea ce gândește. Cum au fost elevii? Cât de mult au interacționat cu tine? Elevii și-au dat toată deschiderea. Am vorbit despre lipide, glucide și proteine. S-au familiarizat cu niște informații noi despre piramida alimentelor și cea mai importantă parte, eu consider că este combinarea corectă a alimentelor. Am vorbit despre aceste combinații, respectiv despre repercusiunile unei combinații alimentare ineficiente. În cadrul taberei mai facem și, pentru că este un atelier de nutriție, și ceva practic. Asta conține niște coșulețe cu fructe și legume, respectiv alimente cu surse de proteine și lipide, iar copiii vor face niște platouri unde vor combina corect aceste alimente, bineînțeles sub supraveghere, și unde greșesc mai corectăm. Ne reîntâlnim cu Diana în cadrul taberei de la Blaga Rocks. Cum a fost prima ediție? Uite, cu tine pot să trag și o concluzie. Cum a fost prima ediție? Cum ți se pare a doua ediție? Și apoi vorbim despre atelier. Prima ediție mi s-a părut, cum am spus, extrem de interesantă, având activitățile foarte combinate, și a doua, de asemenea, mi se pare o inițiativă extrem de bună, întrucât activitățile din nou sunt foarte diversificate și așa copiii pot să participe și să își găsească hobby-uri noi. Adică cei cu echitația, am avut câțiva colegi care nu au avut tangențe cu această activitate și în urma atelierului și-au dat seama că ar fi atrași spre acest hobby. Și cred că este o inițiativă bună. Atelierul de nutriție, cum ți se pare? Mi se pare un atelier foarte bun pentru tinerii din ziua de astăzi, întrucât toată lumea este tentată să consume alimente fast food sau dulciuri în mare parte și nu avem cunoștințele legate de mâncărurile sănătoase sau de alimente care sunt bune pentru sănătatea noastră. A fost ceva care te-a surprins din ce ai aflat până acum, ceva nou, ce chiar n-ai știut? În mare parte, tot ce am vorbit și ce ne-a explicat doamna sunt noi pentru tinerii din zilele noastre, dar cel mai mult m-a surprins combinarea alimentelor, pentru că noi credem că dacă mâncăm o friptură sau o garnitură lângă, este bun pentru sănătatea noastră, dar în schimb ne aduce unele probleme și, cum a spus și dânsa, nu pe moment și pe viitor, pentru organismul nostru și pentru starea noastră de bine. O concluzie așa, în general, tabăra benefică pentru voi, îți dorești să fii și la anul? Da, este extrem de benefică pentru toți elevii acestui liceu și sper că și în anii următori se vor ține mai multe ediții, pentru că au un rol foarte benefic în dezvoltarea personalității noastre.